Hai, ce crezi că vrea puiul roșu mic? Păi, eu cred că e foame. L-am luat de mâncare. Oh! Hei, poate ne ajută Toodles? Strigați toți! O Toodles! O Toodles! Piu, piu, piu! Oh, uite, tremură foarte tare. Cred că puiului roșu mic îi e frig. Poate avem o mică unealtă care să-l încălzească un mic. Spuneți toți! O Toodles! O Toodles! Piu, piu, piu! Oh! Mickey, cum o să coborâm noi la pădure? Păi, suntem prea sus să sărim, asta e sigur. Cred că avem nevoie de mici unelte pentru asta. Spuneți cu toții! O Toodles! O Toodles! Mickey, cum o să aduci puiul roșu mic tocmai acolo sus? Ia să vedem acum micuneltele. Poate ne vor ajuta? Spuneți toți! O Toodles! Putem folosi bățul Pogo să ducem puiul sus?